Echipa de fotbal CSM Roman a susținut miercuri un meci de verificare în compania echipei CSM Pașcani, impunându-se cu scorul de 1-0. Chiar dacă au întâlnit o echipă tânără în formare, antrenorul principal al CSM Roman, Gabriel Țapu, apreciază jocul elevilor săi care au dominat meciul de la început și până la sfârșit. Un meci pe care l-am dominat clar, un meci în care am avut multe ocazii, dar nu am fructificat decât o singură fază prin Cosmin Țapu. Mă declar mulțumit de stadiul jucătorilor noștri, de pregătirea pe care am făcut-o până acum. Mai avem de pus la punct mici detalii tehnice, tehnico-tactice, să spun așa. Aici mă refer la așezare în teren, că avem jucători tineri pe care încercăm să-i lipim lângă noi, cei pe care am avut anul trecut, am renunțat la ei pentru că nu au dat satisfacție. Anul acesta am adus câțiva jucători tineri de la LPS Roman și de la Bacău, jucători cu reale calități pentru Liga 3, noi sperăm să ne ajute. Trebuie să mai lucrăm un pic și la finalizare pentru că suferim din acest punct de vedere. CSM Roman are ca obiectiv o clasare pe podium în ligă și, de ce nu, chiar ocuparea primei poziții, care ar asigura promovarea în Liga a doua. Obiectivul nostru principal este o clasare cât mai sus în clasament, un joc bun, un joc care să încânte pe cei care vor veni la meciuri, un obiectiv, locul 1-3, să spunem așa, un obiectiv, zic eu, realizabil, dar important e să fim modesti, să ne pregătim foarte bine și să tratăm fiecare meci așa cum trebuie. Bine, locul 1 înseamnă și promovarea în Liga 2. Da, nu este imposibil, pentru că Liga 3 este un campionat format din echipe care formează jucători care au în componență jucători tineri, sunt echipe care sunt foarte bine organizate, sunt echipe care încearcă să joace cât mai bine, să fie o rampă de lansare pentru jucătorii tineri. Nu este imposibil chiar și locul 1. Noi încercăm să tratăm și sper să-i fac pe băieți să înțeleagă că fiecare meci este foarte important, trebuie să fim cu picioarele pe pământ, să fim modesti, să lucrăm foarte mult, să muncim și atunci eu cred că rezultatele vor veni. Meciurile din Liga a treia vor începe săptămâna viitoare. Tot atunci va avea loc și prima întâlnire a echipei romașcane în Cupa României.